lor ăștia care vorbesc așa, nu dau nume că își dă el singur nume dacă vorbește. Nu pot să-ți pomenesc cu numele că trebuie să mai trebuie ani de zile. Dacă vorbesc așa, n-am vrut să supăr că nu-mi place mie să jignesc pe nimeni. Dar dacă văd că în continuare tu în jur de copii și de familie și acum un sfert de oră, că te supără pe tine alții care vrut tu să-mi faci manevră cu ei, de ce nu m-ai anunțat de atunci? Acum te-ai înjurat la biserici de-astea false, îți dai seama, sau cum vrea Dumnezeu, El știe mai bine. Să te vedem cât de curând, cum o să arăți. Treaba este alta. Dacă tu vezi că nu-ți pomenezi numele și că tot eu mi-am cerut iertare că a intrat fata mea, că e copilă și nu știe, tu o ții în continuare, după aia crede lumea că ești șmecher pe bunetul. Bă, tu îți dai seama că tu te crezi șmecher, tu? Cine te crede pe tine șmecher? Un șmecher de ăsta, eu înțeleg că n-ai bani și stai pe TikTok, că n-ai bani și de-aia te scoți, bă, Doamne,